Astăzi facem un nou videoclip și cu Minecraft. Yes, sir, cu Minecraft. Pentru cine nu știe, Minecraft e un joc de supraviețuit. Și cam scopul în acest joc e să supraviețuiești cât mai mult. Și da, acum o să facem o mapă de Minecraft. Hai bă, încarcă-te. O să revenim când se... Am revenit. S-a încărcat într-un final. Acum, eu trebuie să sparg niște lemne. O sparg și mai repede copacule. Cred că luăm vreo 6 bucăți. 7. 6, 7. Zic să... Vezi de ce mi-am făcut un spiar. Mai știi ce? S-a zis. Norocul meu este că cum se numea? Norocul meu este că nu suntem pe hardcore. Este mai noroc. Acum să-mi găsești item. Da, o să opresc și revenim când o să-mi iau item. Am revenit, mi-am luat și eu itemele într-un final. O nebunesc. Acum o să văd cum urc. Oricum, cred că cam pe aici o să stau, că n-am altcumva. Bun, n-am altundeva. Și, guys, ca să știți că o să mă mai joc eu off-camera, adică singur, pentru cine nu știe. Single e singur. O să ca fresh. Cred că o să îmi fac un topor rișcă bucată. Acum tot ce mai e de făcut e să mă urc înapoi. Bum, bum. Nu îmi spune că mai trebuie să sparg. Finally, I got this. Iron. Nu. Mamă, ce-am crezut că am picat. Urcă. Trebuie să merg la Iron. Fac ce am fost. Hai că l-am făcut. Și cât Iron? 1 bucățișan, 2 bucățișan, 3 bucățișan. 3 bucățișan de Iron. Acum urcăm până sus de tot. Acum luăm pe aici. Hai să vedem ce mai încolo. Mamă, dacă picam aici.
O să revenim când ieșim din mina asta. Am revenit, am ieșit și eu într-un final an din mina aia. Na! Lucatis, man. Isa Cruce. O să revenim în câteva minute. Am revenit. Pentru voi este doar câteva secunde pauză, dar pentru mine e foarte mult pauză, ca să știți. Pot să sară. Dar, de fapt, mi-ar trebui un pat. Da. Revenim când găsim niște ori și facem un pat. Am revenit, am găsit și eu niște ori aici, dar nu știu unde sunt. Uitați, una. Și mai sunt. Bă, câte sunt aici? 1, 2, 3, 4, mă. O să omor din păcate doar una, pentru că doar o... Dar să mai am nevoie. Și one bucățișon, patuși. Isa patuși. Nu mai e pătaci. Ca să știți că mai am pe cineva lângă mine. Da. Is my bro. Tiny bro. Is my tiny bro. Fac, nu mai am mâncare. Eat raw beef. Yeah. Da, a fost. Calu, bă, Calu. Ei, ce să spun că noi noapte. Cum noi noapte? Măcar dormim la apă. Bagă-te la somn odată. O să dureze ceva. Final. Ce frumos i-a pus. Bine, dacă nu l-ai pus, mă bată mama. Glumesc. Bă, câte oi sunt aici? 1, 2, 3. Mai erau și 5 pe partea aia. Și ea. Ce? Cherry Blossom. Mai multe oi. Din toate oile astea făceam peste 10 paturi. Jur. Lol, ce drăguț e aici. Cred că aici o să fac o casă. Yes, sir. E so good here. Mă duc și în partea altă să văd dacă... Guys, o să folosesc eu un pic spectatorul. Ca să nu ziceți, uitați-vă. Fac. Nu mă las. Așa că, da. Nu o să mai folosesc, așa că trebuie să mă duc eu până acolo. Acolo. Bă, da, sincer, mai frumos în parc. Sau cel mai frumos e aici. Hai. Guys, revenim când facem și noi o casă și eu o să mă mai joc eu puțin. O să mai caut niște iron și astea. Deci, revenim. Am revenit, guys. Bun. Am făcut și eu o casă aici. Și să vă arăt ce resurse am luat. Da, sunt. E aici acest. Primul diamant. 2 bucuri și 5 de astea, 8. Și uitați-vă că level am. 16.
Și da, 30 iron și astea sunt pentru casă, dar am folosit lemnul și astea. Și ce oarece putem noi să facem cu asta? Bun, bun, bun. Sau cum era, mă? What? Sau cum era? Da, nu știu de ce. Ala, pentru că am căutat ceva la mine. Uitați-vă ce putem. Da, o să revenim când mai găsim un diamant. Am revenit aici. Am stat un pic afecat. Și uitați-vă unde m-a dus acel zombie. Am găsit 4 și 4 și 4. Chiar 5. Bun. Am găsit 5 diamante. Oarecum, nu? Nu știu dacă vedeți voi. În partea aia e o mină. E o munte și o mină. Nu știu dacă vedeți. Dacă nu vedeți, e o mină gigantică. Și acolo. Și am mai găsit 5 diamante. I love this game. E sope. Să văd ce am scris diamante ca să văd ce pot să fac. Dar nu pot să fac mare. De asta o să fac enchanting table și am făcut. Cred că o să-l pun în spatele casei. Hop, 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 hop. Undeva. Și de acum am spus o să mă mai joc off-camera. Îi fac aici. Un locușor mic. Îl pun pe podium. Mamă, ce? Dacă avem nevoie de lapis. La ea nu m-am gândit. Nu ai? Mă, cât ai aici? Aici n-am fost. Da, și din păcate nepăcate, v-am spus, eu pot maxim să fac videoclipurile de 15 minute și ăsta e de aștepta să văd de 13 minute și 25, așa. Și o să mă mai joc eu off-camera. Așa că bye bye guys, dați un like și un subscribe și v-am spus la 200 de like-uri facem face reveal.